dimineața, bună ziua, bună seara! Astăzi să jucăm Block Party pe Hide and Seek. O să apar pe aici, pe sus, pe aici, IP-ul serverului. Așa vă și eu, că am avut un număr. Lili, play. Freestyler. Să vă spun că acum o să caut un partener de filmat, îmi lăsați în comentarii cine vrea. Deci începem. Începul are ele, asta e ele. Uai de capul meu, așa se. Uite. Ia. Hai bă, ia. Joc doar match. Red. Nu se derivate. De la blocul ăla. Aoleu. Magenta. Ce era? Haideți că încă e aici episodul de astăzi. Nu mai live la Block Party, la revedere!